Dar ce faceți, bandiților? Azi o să vă prezint o metodă străveche de pescuit și anume la botă de alun. Da, ați auzit bine, botă de alun. Vom pescui în stil fly, adică muscă artificială, și ca să fie o metodă și mai străveche, vom face muștele manual. Deci, vizionare plăcută! Deci azi o să vă prezint o metodă de pescuit străveche, exact cum pescuiau străbunicii noștri, bunicii, străbunicii, acum 30-40 de ani. Deci vom pescui la ce anume, la botă de alun. Deci azi nu echipamentul mai contează, contează doar stilul. Deci o să vă fac să trăiți acele momente ca acum 30-50 de ani. Mi-am făcut 3 undițe de alun. Asta să prea în covoaie, să prea bălangănă, nu-mi place. Asta în schimb, asta îți rupe mâna, e prea botă. Următoarea e cam încovoiată și lungă, probabil mai tai un pic din ea și o voi folosi pe asta. Deci voi pescui la muscă artificială pe care o fac eu, ca să fie o metodă cât mai străveche. Pentru asta avem nevoie de cârlige, hai să și ăsta puțin. Deci cârlige numărul 10, îs de culoarea galbenă, de preferat ar fi fost culoare neagră, dar nu am avut, nici nu m-am dus să-mi iau. Pe acestea le-am avut de mult, așa că pe acestea le voi folosi. Deci la păstrăv avem voie să pescuim cu 2 cârlige. Pe undița aia înseamnă că voi face 2 muște. Ca culori voi face o muscă cât mai simplă, de culoarea galbenă. Deci muscă simplă, galbenă, deci una va fi galbenă, iar a doua va fi de culoare neagră, tot așa, negru simplu. Mai avem nevoie de pene de cocoș. Am aici 4 pene, 2 mi-am luat la rezervă, deci am mers în tot satul să găsesc un cocoș. Nu l-am mai filmat, deci penele se iau din zona gâtului, deci de la gât. Cam așa arată penele. În funcție de culoarea cocoșului putem selecta pene de culori diferite. În cazul de față cam așa arată. Bun. Deci am nevoie de pene, de ață, ca nylon folosesc un monofilament de 0,20, pentru că și bunicii noștri pescuiau cu nylon gros. Ei pe vremea nu aveau finețe, deci dacă aveam nylon mai gros, puneam mai gros. Așa că am de 0,20, voi pune 0,20. Nu voi pune înaintaș, nu voi pune fir conic, nylon simplu de 0,20. Deci nylonul va fi legat exact din vârful undiței. Oricum o să vă explic eu cum o să vină pe parcurs. Și tot cu nylonul acesta voi lega și muștele. No. Acum o să vă prezint cum se fac muștele. Oricum nu vă plictisez, că o să dau cu rapidul. Deci una neagră, una galbenă. Deci prima dată vom face o muscă de culoare galbenă. Vom lua un cârlig. Cam așa arată cârligul. Cred că camera asta nu focalizează nimic. Piana, întotdeauna partea penei se jumulește așa, iar
cotorul să nu fie mai lung decât cam jumatea cârligului. O folosiți cu lamă pentru că taie mai bine. Apoi începem să punem cam așa. Apoi dăm coață, deci prima muscă va fi de culoare galbenă. Deci voi da cu rapidul, nu vă plictisesc. Bun, prima muscă am terminat-o, de culoare galbenă, cam așa arată. O muscă făcută de mine în stil tradițional, adică prin metode vechi, o muscă simplă, cum se făcea acum 30-40 de ani. Bun, o voi pune aici, să nu o ducă vântul. Luăm piana, deci această parte va fi smusă așa, vedeți? Apoi partea asta o tem jos, că nu ne interesează. Deci folosim doar bucata asta. Hai să vedem a doua muscă, de culoare neagră, tot așa cu rapidul. Deci practic avem două muște, una neagră simplă, deci una neagră, una galbenă. O să le filmez și cu telefonul pentru a focaliza. Acum o să le montez pe undiță să vedeți și montura. Deci am terminat de făcut și montura. Hai să vă arăt. Oricum undița va fi tăiată undeva prin zona asta, că e prea lungă, și cam de la o palmă va veni prima muscă, cam așa arată. Deci prima, tot cu nylonul acela monofilament de 0,20, iar a doua vine aici. Vedeți cum arată. Deci, musca neagră am pus aici. Oricum o să filmez cu telefonul să focalizez puțin. Trebuie să vedem pe ce rezoluție, 1080 pe 60 de frame-uri, bun. Deci am terminat și montura, am legat nylonul, vedeți? Nylon 0,20, nu este conic, nu nimic. L-am legat exact din vârf. Pe măsură ce coborâm, aici avem legată prima muscă. Prima muscă de culoare neagră, vedeți? Hai să focalizez puțin, așa arată. Deci muscă clasică, nu e muscă umedă, nu e muscă uscată, o muscă clasică. Iar undeva mai jos, hai să vedem, aici avem și următoarea muscă galbenă, poate se vede. Cum am legat montura, am legat-o direct pe nylon prin acest laț. Bun, întotdeauna această muscă neagră să nu ajungă la celaț. Deci întotdeauna, că dacă ajunge se încălce. Deci va trebui să fie undeva mai sus de acelaț. Și tot așa pe fir, vedeți firul, un pic să focalizez, să vede firul, tot așa cu laț. Metoda de pescuit, adică cum ținem muștele papă și așa, o să vă explic când mergem la pescuit. O să vă explic pe râu mai multe. Deci cam așa arată muștele. Una galbenă, simplă. Hai să focalizăm. Muscă tradițională, cum ar veni, făcută de mine acasă. Și asta e musca neagră. Deci două muște cât mai simple. Negru și galben. Deci acolo e reședința banditului. Și practic am crescut lângă râu, dacă vedeți și râul, acolo e râul.
Hai să vă arăt cum arată râul repede. Deci o să practic acest pescuit cu prima ocazie când scade râul. Voi pescui prin această metodă la botă de alun, prin stilul muscă artificială sau fly, un stil străvechi. Nu voi folosi fir conic, l-am pus acela de 0,20. Deci vedeți cum arată râul. Cam așa arată râul. E destul de mare și foarte murdar. Deci nicio șansă nu am momentan. Dar cu prima ocazie când scade râul voi începe și voi pescui prin această metodă. Acum și eu sunt curios pentru că este o metodă prin care eu am învățat să pescuiesc. Și sunt curios să vedem oare prindem sau nu prindem. Suntem bandiți sau nu mai suntem bandiți. Deci până data viitoare când scade râul, eu vă zic numai bine. Până data viitoare, numai bine și nu uitați, fiți bandiți!